Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi avem un episod special unde vorbim despre o tehnologie nu atât de nouă, dar îmbunătățită și îmbunătățită considerabil. Este vorba de tehnologia RTX de la Nvidia, cât și despre DLSS. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Nvidia și-a actualizat tehnologia DLSS, Deep Learning Super Sampling. Ce înseamnă asta? Practic iei imaginea, o randezi la o rezoluție mică și apoi cu ajutorul tehnologiei și bineînțeles a inteligenței artificiale o scalezi la rezoluție mai mare sau la rezoluția nativă a monitorului. Acest lucru este posibil datorită nucleelor Tensor. Aceste nuclee sunt responsabile pentru acest DLSS. Ca să-i spunem așa, într-o versiune foarte simplificată, sunt niște nuclee pe care le găsim doar pe seria RTX, momentan pe seria 2000 și vom vedea imediat practic cum te ajută asta în cazul în care ai, să zicem, nu știu, un 2060, ai un monitor 2K, dar jocul nativ rulează destul de greu la acea rezoluție. Bineînțeles, și dezvoltatorul jocului trebuie să implementeze această tehnologie. Înainte de a merge mai departe, hai să ne amintim ce înseamnă RTX sau Ray Tracing. Este vorba despre tehnologia care poate simula comportamentul fizic al luminii în timp real. Mai precis, felul în care se comportă o suprafață atunci când se intersectează cu razele unei surse de lumină. Acest lucru contribuie la o experiență vizuală îmbunătățită față de metodele tradiționale de creare a unui ambient, de exemplu Cube Map Reflection. Mai departe vom vorbi despre DirectX 12 Ultimate. O actualizare a deja existentului DirectX 12 însă este în parteneriat Nvidia și Microsoft și bineînțeles vom detalia aceste aspecte mai târziu, dar până atunci hai să vedem ce înseamnă DLSS 2.0, cum se descurcă varianta nouă. Avem un 2070 Super și motivul pentru care am ales această placă este următorul. Nu pot să iau nici cea mai ieftină placă din seria 2000, dar nici cea mai scumpă. Așadar ne-am hotărât la o placă de mijloc, la un 2070, unde putem să vă arătăm cum se descurcă jocurile care au nevoie de foarte multe resurse cu DLSS on și cu DLSS off. Hai să ne și jucăm un pic. Prima oară vom testa Call of Duty Modern Warfare. Mai departe ne vom juca Metro Exodus, unde avem RTX plus DLSS 1.9 și în final ne vom juca Control, care are ultima versiune de DLSS implementată și anume 2.0 plus Ray Tracing. Bun, acum am găsit o cameră cu o sursă de lumină și din fericire am o armă cu lunetă. Acum, hai să ne uităm aici la umbră. După cum puteți observa, este destul de soft umbra, se pierde ușor în textura suprafeței de pe masă. Acum, dacă intrăm în setări, mergem la Options, DirectX Ray Tracing, îi dăm Disabled, Escape Apply, putem să observăm că nu e chiar atât de naturală umbra, deși ea pare foarte naturală. Dacă stai să te gândești și să reproduci scenariul acesta, vei observa că umbra, cel puțin în contextul acesta, este poate un pic mai mare. O altă diferență se poate observa aici, natural, în funcție de cum vine lumina, să spunem, de la lampă și vine așa direct aici unde este castronul, putem observa umbra care este destul de tăioasă și în realitate nu apare în felul acesta. Hai să activăm Ray Tracing să vedem cum arată și acum putem observa că umbra este mult mai fină, mult mai naturală. Pare că face parte din peisaj, să spunem așa. Un alt exemplu ar fi aici la scaun, unde cu Ray Tracing umbra pare foarte naturală. Dacă dezactivez Ray Tracing-ul, ceea ce voi face imediat, umbra devine nenaturală. După cum putem observa, avem mai multe elemente pe scaun, cum ar fi piciorul, plus aceste două bucăți de lemn care se pot reflecta în această zonă. Hai să activăm din nou Ray Tracing-ul. În cazul acesta, unde Ray Tracing-ul este activat, putem observa detaliile umbrei care sunt mult mai accentuate față de scenariul unde sunt oprite aceste setări. Hai să ne uităm aici pentru că mai avem niște umbre. Cam așa arată umbra cărămizii, iar acest cerculeț ar trebui să fie umbra de aici, din această zonă, pentru că lumina vine de sus, se duce în jos, îmi atinge cărămida, dar și baza
lămpii. Hai să activăm Ray Tracing-ul. Deja umbra începe să fie mult mai fină, aproape inexistentă, pentru că într-o condiție reală sau într-o condiție adevărată, după cum puteți observa, lampa este destul de aproape de marginea cărămizii și cumva umbrele s-ar suprapune și mi-ar ieși doar o umbră foarte mică, foarte fadă așa în această zonă. Ei bine, efectul acesta pare mult mai cinematic și îți dă o experiență cumva apropiată de un film, dar bineînțeles asta depinde și de felul în care jocul este dezvoltat. Bun, mergem mai departe către Metro Exodus, unde putem selecta între DirectX 12 și DirectX 11, dar ca să putem folosi DLSS și Ray Tracing vom fi nevoiți să folosim DirectX 12. Hai să vedem cum se descurcă jocul fără RTX și bineînțeles fără DLSS. Ce voiam să vă spun, în acest joc avem Global Illumination. Ce înseamnă acest lucru? Că într-un mediu deschis, cum ar fi această secvență, avem o sursă de lumină și toate umbrele, toată iluminarea scenei este în funcție de acea sursă. În cazul acesta avem un soare aici, dar pentru a vedea efectele RTX-ului trebuie să mergem într-o zonă întunecată unde sunt umbre. Există un efect care apare în colțurile întunecate. Acel efect se numește Ambient Occlusion. Hai să ne uităm în această zonă unde avem niște ferestre care sunt dezafectate, o bucată de beton, iar aici, în această zonă, niște gheață. Uite cum se vede în acest moment în care am RTX off și DLSS off, însă DLSS nu are treabă cu umbrele în momentul acesta, dar uitați care este diferența între off cu 52 de cadre pe secundă, între 50 și 52 de cadre pe secundă. Trebuie să schimbăm filtrul. Așa, bun. Mă mișc pe aici, 44 de cadre pe secundă. Și de data aceasta jocul merge la rezoluția nativă a monitorului și anume 2K, iar toate detaliile sunt date la maximum. Hai să ne poziționăm în același loc, să mergem în setări, Options, Video, Nvidia RTX off, Ray Tracing high și DLSS oprit. Hai să ne uităm tot în această zonă. Putem observa felul în care este iluminată scena. Mie îmi place foarte mult, îți dă efectul ăsta cinematic și zonele care sunt în realitate întunecate, mai ales în această zonă, sunt și în joc, în această lume virtuală. Pentru că este și normal, această suprafață unde am pus ținta este mai jos decât podeaua aceasta și este umbrită de acest perete. Asta înseamnă că toată lumina care vine de la sursă se lovește de acest perete și este oprită. Și bineînțeles, tot ce ar trebui eu să văd aici ar fi razele reflectate de suprafețele din jurul nostru și lumina care ajunge într-o măsură foarte, foarte mică în această zonă. Toate vin la un cost. În momentul acesta avem sub 30 de cadre pe secundă. Momentan sunt 34, dar după cum puteți observa avem un oarecare lag pentru a testa funcția de DLSS. Ei bine, acum o vom activa pentru că avem Ray Tracing pornit. Mergem la Video, Motion Blur îl dăm pe Low, Ray Tracing High, DLSS. Activăm opțiunea, Escape, salvăm setările. Bun. Putem observa că am crescut la 67-69 de cadre pe secundă. Am atins 71 la un moment dat aici, în această zonă. Hai să mai facem o dată acest test. Suntem într-o zonă cu destul de multe elemente de randat. Video și dezactivăm tot. Dezactivăm RTX și DLSS. Escape. Ok. Rata de cadre pe secundă a scăzut la 40-41. Mergem pe aici, 45 de cadre pe secundă. În această zonă. Hai să activăm opțiunile de aici. Nvidia RTX On, Ultra, DLSS.
56 de cadre pe secundă în aceeași zonă. Deci performanța jocului este considerabil îmbunătățită. Acum că ne-am jucat Metro Exodus, mergem mai departe către Control. Iar acolo vom vedea cum se descurcă varianta nouă de DLSS, pentru că aici este implementată cea veche. Control are versiunea 2.0 și evident vom testa Control și cu RTX, dar și cu DLSS pornit. Un joc despre care am auzit foarte multe impresii și bune și rele, însă este prima oară când am contact cu el. Ce-i drept, m-am jucat puțin acest joc, voiam să-mi fac o părere așa despre poveste, despre ceea ce se întâmplă, însă trebuie să avansezi destul de mult în poveste ca să poți măcar să-ți dai seama despre ce este vorba. Dar este jocul perfect pentru subiectul nostru de discuție de astăzi, Ray Tracing și DLSS. O să încep cu Ray Tracing pentru că suntem pe un coridor, lumina vine de afară, iar aici, în această zonă, este un geam ranforsat. Așa. Bun. La capătul coridorului, sau mai bine spus, spre capătul coridorului, avem un semn. Bine, este irelevant ce scrie pe semn, dar aici, în această zonă, podeaua este umedă. Hai să ne uităm puțin la geam să vedem cum se văd reflexiile, fără DLSS și, bineînțeles, fără Ray Tracing pornit. După cum puteți observa, reflexia mea în geam nu există. Hai să intrăm la setări, la Ray Tracing. O să-i dăm High și ne asigurăm că sunt toate elementele bifate. Escape și uite cum s-a schimbat tot ambientul. Dacă mă duc lângă geam, putem observa în această zonă reflexia mea. Mi se văd picioarele, se vede reflexia de la podea în acest geam. Hai să luăm un element, să-l ținem în mână. Să vedem dacă se reflectă și el și da, îl putem vedea. Hai să găsim un unghi bun. Aici este. Îl puteți vedea în zona aceasta cum se reflectă și semnul despre care vorbeam mai devreme este aici reflectat în podea. Hai să lăsăm camera fix așa, mergem și dezactivăm Ray Tracing-ul. Brusc au dispărut toate elementele dinamice, putem observa și reflexia de aici, cum este randată. Hai să activăm din nou Ray Tracing-ul să vedem câte cadre pe secundă avem. Momentan avem 50-51. Aceeași poveste ca și în jocurile anterioare, mergem, activăm Ray Tracing, îl dăm pe High. Am scăzut la 27 de cadre pe secundă. Sincer să fiu, jocul nu se mișcă atât de bine, se poate observa că performanța este destul de slabă. Apropo, exact ca și în jocurile anterioare, detaliile și tot ce se putea da la maximum a fost dat. Evident, nu avem motion blur, l-am dezactivat special pentru acest test. Bun, intrăm din nou în setări, lăsăm Ray Tracing-ul activat și activăm opțiunea Nvidia DLSS. Click, Render Resolution. Iar aici putem selecta rezoluția la care se randează jocul. Mai precis, o rezoluție mai mică sau o rezoluție mai mare. Unul dintre ele, evident, rezoluția mai mică este Performance Mode și rezoluția mai mare este Quality Mode. Practic, cu cât scad mai mult rezoluția de randare, cu atât o să am o performanță mai bună. Cu cât cresc rezoluția de randare, cu atât o să am o calitate mai bună, iar apoi totalul este randat la rezoluția nativă a monitorului, adică 2K. Hai să ne uităm să vedem câte cadre pe secundă avem și ne-am apropiat de 50, 47, 48 cu RTX on și cu DLSS on. Mie personal mi se pare o tehnologie mai mult decât interesantă, este mult mai finisată acum față de versiunea anterioară, dar și jocul la rândul lui este mai nou și are implementată această opțiune.
E bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip și ca să facem o mică recapitulare, am putut observa cum Nvidia are tehnologia și cum dezvoltatorii au reușit să o implementeze în moduri diferite în jocurile lor. De ce spun că DLSS este probabil cea mai interesantă chestie care s-a întâmplat în zona aceasta din ultima vreme? Ei bine, hai să ne întoarcem acum câțiva ani în urmă și să ne aducem aminte că existau plăci de 128 de MB, după care am crescut la 1 giga și așa mai departe. Ideea e că incrementele au fost destul de mici, iar plăcile aveau din ce în ce mai multă putere brută, inclusiv la seria 1000, să luăm de exemplu 1080. Era o placă foarte puternică și în continuare este o placă destul de bună, însă în comparație cu tehnologia nouă și în comparație cu seria 2000, unde avem și acele nuclee Tensor care mai preiau din load-ul plăcii, e bine, performanța în jocuri crește și atunci nu mai avem nevoie să avem foarte multă putere brută de procesare pentru a randa o scenă. În schimb, folosim aceste nuclee sau folosim această tehnologie pentru a randa smart, să spunem, o scenă. Hai să ne imaginăm un scenariu. Eu mă uit la cameră, eu nu văd ce este în spate, dar jocul nu trebuie să randeze ce este în spate. Folosind tehnologia de RTX, pot să văd reflexia mea în lentila camerei și abia în momentul în care mi-am întors privirea sau am întors camera în joc, încep elementele să fie randate. Și un bun exemplu este în Battlefield 5. Dacă mai țineți minte, abia la începutul tehnologiei și în momentul în care a ieșit și jocul pe piață, era acolo un demo cu o scenă în care o flacără era reflectată într-o portieră de mașină. În momentul în care am oprit RTX, nu mai aveam ce să randăm, pentru că eu trebuia să mă uit după colț ca să pot să văd flacăra. În momentul în care eu rămân ascuns, pornesc RTX-ul, văd acea flacără care este reflectată în suprafața vopselei, sau mai bine spus pe suprafața vopsită a mașinii, și atunci experiența devine din ce în ce mai cinematică și mai imersivă. În final, hai să vorbim și despre DirectX 12 Ultimate. Exact cum am spus și la începutul videoclipului, DirectX 12 Ultimate este clasicul DirectX, dar ceva mai bun. Știți mema aceea cu I'm new but better? E bine, același lucru s-a întâmplat după ce Nvidia și Microsoft și-au unit forțele pentru a crea acest mediu de dezvoltare, să-i spunem așa. Prin acest parteneriat, dezvoltatorii de jocuri pot accesa tehnologii, sau mai bine spus, pot implementa diverse tehnici precum Mesh Shading, RTX sau Ray Tracing-ul, Variable Rate Shading sau Super Sampler. Ei bine, nu o să intrăm în detalii extraordinar de mari. De exemplu, Mesh Shading. Ei bine, Mesh Shading este o modalitate prin care dezvoltatorul poate să creeze niște lumi sau niște elemente, niște scene cât se poate de detaliate. Ei bine, elementele care sunt mai îndepărtate sau elementele care nu sunt neapărat în câmpul vizual al jucătorului sunt randate dintr-un număr mai mic de triunghiuri. De ce? Pentru că în momentul în care avem o suprafață neregulată, cum ar fi fața unui personaj sau o floare sau un fir de iarbă și așa mai departe, e bine, acele elemente sunt construite din triunghiuri. Și atunci, dacă eu nu mă uit la ele, nu am nevoie să folosesc toate elementele constructive pentru acel element ca să fie randat. Și atunci mai câștig niște performanță, iar experiența vizuală este aceeași. O altă modalitate care poate fi adoptată de dezvoltatorii de jocuri este Variable Rate Shading. Ce înseamnă acest lucru? Într-o manieră foarte simplificată, să spunem că avem un obiect care se mișcă foarte rapid. Camera este orientată către acel obiect, iar detaliile din jurul acelui obiect nu sunt atât de vizibile. De ce? Pentru că oricum nu ai atenția îndreptată în acea zonă și ca să fie mai imersiv, probabil jocul va avea niște efecte de blur, niște efecte de motion, ca să-ți dea senzația aceea de viteză. Și atunci, pixelii care nu trebuie să fie randați atât de des, vor fi randați mai rar și din nou pot să câștig mai multă performanță fără să supraîncarc procesorul și bineînțeles placa video. Cam atât pentru astăzi, sper că v-am lămurit cât de cât ce înseamnă DLSS, ce înseamnă Ray Tracing și bineînțeles ceea ce urmează să apară pe piață și bineînțeles jocurile, tehnologia, cum va evolua și în ce direcție se va duce. Sincer să fiu, a fost o experiență pe care am avut-o și eu personal m-am bucurat foarte mult de ea, pentru că nu am stat niciodată să
chițibușesc așa fiecare joc să văd, măi, acolo se vede sau nu se vede umbra, se vede sau nu se vede pixelul acela și n-am stat să iau niciodată în calcul performanța versus calitate. Mereu am stat și m-am gândit, gen, bă, merge sau nu merge, dau totul la maximum sau nu pot să dau totul la maximum și nu mă bucur de experiența cinematică. Dar uite că acum se poate să îmbunătățim experiența cu ajutorul tehnologiei și, bineînțeles, cu ajutorul inteligenței artificiale. Sau, da, de fapt e un AI în toată regula și îl poți atribui și cu machine learning, că practic machine learning asta înseamnă ceva care învață singur, iar toate lucrurile astea sunt făcute dinamic, ceea ce înseamnă că dincolo de acest videoclip și dincolo de aceste explicații sunt niște minți care lucrează non-stop și care își bat capul să facă așa ceva. Mie mi se pare incredibil. Dar până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru lucruri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre ce am discutat astăzi în secțiunea de comentarii de mai jos. Și apropo, încă un pic și 2077 iese pe piață, Cyberpunk 2077. Abia aștept să joc jocul ăla. Sincer, nu mai am răbdare. Plus că urmează să aibă implementat tot ceea ce am discutat astăzi. Deci Ray Tracing, DLSS și așa mai departe. Deci experiența ar trebui să fie atât de imersivă încât, cine știe, poate te joci un film